Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit la un nou clip. Eu sunt Cristina și astăzi am să vă prezint 6 pronosticuri oferite de tipserii de pe site-ul biletul-zilei.com. Înainte de a începe, vă reamintesc că luna aceasta puteți beneficia de un super bonus din partea agenției Superbet. Iar pentru mai multe detalii, aveți link în descriere. Pont vă este oferit de Radu. Acesta s-a axat pe confruntarea dintre Rakov și Zaglebie. Sunt multe meciuri spectaculoase în prima ligă poloneză, iar Radu este de părere că acesta va fi unul dintre ele. Ambele formații sunt lipsite de grijile retrogradării și este de așteptat să practice un fotbal dezinvolt, bazat mai mult pe cartea atacului. Rakov a marcat de câte 3 ori în ultimele 2 jocuri de acasă. De partea cealaltă, în precedentele 4 deplasări ale lui Zaglebie, am avut parte de cel puțin 3 reușite. Prin urmare, Radu vă recomandă pariul peste 2,5 goluri. Al doilea pont vine de la meciul Manchester United-Bournemouth. David Chirilă a remarcat absențele importante din tabăra oaspeților. Acesta crede că formația gazdă va profita din plin de problemele oaspeților și vor reuși să se impună așa cum au făcut-o în ultimele etape. Pe lângă absențele remarcate de David, oaspeții traversează o formă dezastruoasă, obținând un singur punct în ultimele 5 etape. Ținând cont că United nu este o echipă interesată să facă scor, pronosticul lui David este pariul 1 solist și 2-4 goluri. Sassuolo Lecce. CR7 spune că Sassuolo este în mare măsură salvată de la retrogradare, după ce în ultima etapă a câștigat la Fiorentina și s-a distanțat la 12 puncte față de linia roșie a clasamentului. Sassuolo ne-a obișnuit cu un joc foarte ofensiv atunci când se află pe teren propriu și ținând cont că în această perioadă nu are niciun pic de presiune, este de așteptat să vedem același joc ofensiv. Lecce este prima echipă aflată sub linia roșie a clasamentului, dar încă are șanse mari de a se salva. Această echipă joacă curajos indiferent de adversar, de aceea și numărul de goluri primite este unul extrem de mare, 66 de goluri în 29 de etape. Ambele echipe joacă în formulet cu 3 atacanți și pun foarte puțin accent pe jocul defensiv. De aceea, CR7 propune pontul ambele echipe marchează. Red ne aduce în atenție finala Cupei Germaniei. Bayern și-a adjudecat încă un titlu de campioană în acest an, iar Red este sigur că și cupa este foarte importantă pentru palmares. Acesta îi vede pe bavarezi favoriți la victorie, dar mizează și pe un interval de goluri. Leverkusen a pierdut pe ultima 100 de metri locul de Liga Campionilor, iar una dintre înfrângerile care au dus la acest lucru a fost cea de pe teren propriu împotriva lui Bayern. Bavarezii sunt în formă maximă, reușind să câștige ultimele 5 partide, în 4 dintre acestea marcând de cel puțin 2 ori. Pronosticul la acest meci este 2 solist și 2-5 goluri. O altă confruntare interesantă pentru ziua de sâmbătă este cea dintre Lazio și Milan. BMG crede că, în mod normal, Lazio ar trebui să câștige această partidă. Este mai bine clasată, mai valoroasă și mai în formă. În plus, se află în bătălia pentru titlu. A făcut un sezon minunat și acasă este invincibilă în actuala campanie. Sunt șanse mari să vedem un duel destul de spectaculos, cu minimum 2 reușite pe tabelă. Toate jocurile disputate de Milan de la reluarea campionatului au fost cu minim 2 goluri marcate. BMG recomandă pariul 1X și 2+. După 2 puncte câștigate din tot atâtea propuse în luna iulie, Wade a ochit încă un meci de basket din Superliga Israelului, propunând duelul dintre Ironi Naharia și Hapoel Berșeva. Gazdele ocupă locul 5 în clasament, în timp ce oaspeții se situează pe poziția a 7-a. Cu o victorie sâmbătă seară, Ironi ar urca până pe locul 3 în clasament. Fiecare formație a câștigat 3 din cele 4 meciuri disputate de la reluarea campionatului, dar Berșeva s-a chinuit pentru obținerea victoriilor, în timp ce jucătorii lui Naharia au defilat, iar succesul de joi împotriva liderului Maccabi Haifa vorbește de la sine. Wade mizează pe faptul că Ironi Naharia va câștiga acest meci la cel puțin 4 puncte diferență. Acestea au fost cele 6 pronosticuri oferite de colegii mei. Sper să vă fie de folos și să aveți parte de un weekend plin de bilete verzi.